Creare și modificare de business proces. Catalog Business Proces servește pentru a introduce un business proces din cadrul companiei care va fi automatizat și urmărit. Se deschide aplicația, în meniu sus apăsăm Vânzări, selectăm Business Proces, apăsăm buton Creare, completăm câmpuri la cod, tastăm la denumire, tastăm. La denumirea completă, la tabel apăsăm buton Vânzări, apăsăm buton Adaugă la tabel, la utilizator selectăm din listă la coloana Document, tastăm, apăsăm buton Salvează și închide.